Deci vii de acolo, ajungi aici. Aici avem un șezlong, cobor din camera de sus, aici e bărcuța, aici e un cufăr în care îți ții viața, aici e o măsuță care ai o întâlnire de gradul 0, un barbacoa și aici din nou un garaj de unde livrezi niște iahturi și niște canoe la apă și te duci tot încolo așa, uite așa. Not bad!